spatele. Du-te pe șanță! Are LSD. Nu fă tu drumuri în pădure, îmtins de la măta de ochelarist. Du-te pe șanță, ca oamenii mă pună! Florin! Pornești cu a întâia, îi dai a doua și îi dai gaz până la fund. Până la fund! Până la fund mai sunt un pic de fundul de fără! Apăs pedala și filete surubul. Zice, când vă săturați de mașinile voastre, mea este vă lasă mașină de asta. El o porni cu a doua, nu eu mai făcut partea din față ce ai spus tu, dar n-are șanse, că e mare curul. Da, să ce mașină pregătesc acum. Ce? Numărul 10. Ce funcție? Deci e luat tot jos de pe el. Numai scalele și motorul. Și e băr de aluminiu. A, așa.